Mergem să facem un clip full video. Un trailer mic. Încă de dimineață ne-am trezit în minte cu un text. Am scris ideile principale. L-am clarificat să sune bine, sperăm. Și va fi un dialog între doi copii care se bulgăresc. Și cel mai frumos lucru în lumea asta cred că este să ne putem păstra inocența și fericirea, bucuria și dorința de învățare pe care o au copiii tot timpul, încă de mici. Video este cea mai eficientă metodă de marketing în 2022. Faci un pic așa, nu? Da. Vreau să faci așa, nu stai cu Apple. Știi pe cineva interesat? Ajută-l să urmărească cursul nostru gratuit pentru a începe să folosească cea mai puternică armă a marketingului, video. Acesta este un mic secret pentru a avea impresia că dăm cu bulgărul exact în cameră, dar vom folosi sticla aceasta pe care de-abia o puteți observa, să nu vă dați seama. Bine, da? S-a trebuit cu slow motion. 3. Vă prezint o introducere în Adobe Premiere și pașii pe care îi urmăresc de fiecare dată atunci când fac un edit la un video. Și mi-apare un preview în partea stângă a ecranului. De aici pot să selectez doar o bucățică, de exemplu cu I și O. Sunt câteva shortcut-uri pe care e bine să le știți. I și O, adică de ăsta, și să o aduc de unde se înceapă selecția până unde se termină și să-l aduc în timeline. Vedeți, deja automat mi-a creat timeline-ul, aici avem timecode-ul, de aici putem să mărim, să zoom-ul la timeline, astfel încât dacă vrem să ne uităm mai în detaliu și să tăiem mai scurt și mai în detaliu, să putem face lucrul ăsta. Vedeți, aici putem să mișcăm foarte bine ferestrele din Premiere în funcție de unde vrem să vedem mai bine. Uneltele cu care lucrăm în Premiere, de exemplu, dacă am fi în bucătărie, sertarul cu unelte este aici. Vedeți, Selection Tool sau V, dacă e Shortcut, Track Selector Forward sau A, dacă dorim să împingem totul, Ripple Edit Tool, B, C, razor, adică cut. Aceste programe sunt foarte complexe. Nu trebuie să știți toate tool-urile, uneltele, ceea ce fac și toate funcțiile pe care le fac. Este foarte important să știți doar basicul și ceea ce vă interesează. Acum ne interesează V-tool, adică Selective Tool, de unde alegem, da, vedeți? Alege V-tool-ul și C, adică cut. Cu C-ul, cut unde vreau să, vedeți, îmi taie video-ul. Acum, dacă apăs V, vedeți, asta e bucățică și asta e altă bucățică. Ok. Am înregistrat mai multe duble la fiecare. Avem două variante bune cu Liz. Mă duc mai jos. Label, roze. Și le fac roșu. Știu că sunt cu Liz. Tot video pot să mă joc cu astfel de schimbări de zoom, de format al imaginii, dând un pic dinamicitate videoului. Video este cea mai eficientă metodă de marketing în 2022. Dacă îți cunoști foarte bine publicul țintă, prin video poți să ajungi direct la emoțiile lui. Am pregătit pentru tine un curs gratuit, care te va ajuta să-ți îmbunătățești abilitățile de a crea videouri de impact chiar și cu telefonul. Știi pe cineva interesat? Ajută-l să urmărească cursul nostru gratuit pentru a învăța cum să folosească cea mai puternică armă a marketingului, video-ul. Click pe linkul din descriere.